A patra zi în Azore. Astăzi o să mergem să vizităm partea de sud-vest a insulei. O să vizităm un parc național, dacă nu mă înșel, vreo 2 cascade și, bineînțeles, una din plajele superbe de acolo. Toate astea un pic mai târziu. Got a monster inside of me, you better watch out. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he goes mean. He gets caught real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel it for the bought in. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space. Prima oprire o facem la un viewpoint. Se cheamă Whale Watching Viewpoint pentru că aici de multe ori se pot vedea balene în Oceanul Atlantic. Am ajuns și noi și ținem pumnii strânși, degetele încrucișate, cine știe. Poate reușim să vedem și noi 2-3 cozi de balene. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. There's no exit, I'll kill when I'm desperate. Următorul viewpoint la care am oprit este un viewpoint chiar de pe terasa unei mănăstiri de aici dintr-o localitate. Ce-i mișto este că cred că am nimerit fix după un festival, pentru că în toată localitatea este confeti pe jos și oamenii strâng și fac curățenie. A treia oprire o facem la Parcul Natural Ribeira dos Caldeiros.
Coco Azul este prima cascadă pe care o vizităm pe ziua de astăzi, în afară de cea din Parcul Național. Din păcate, nu prea curge apa acum. Bună dimineața! A patra zi în Azore, dacă nu mă înșel. Astăzi o să vizităm o insuliță, un islet de fapt, mega faimoasă. Se cheamă Vila Franca și este de fapt un islet creat în jurul unui fost con de vulcan. A fost un vulcan submarin care a erupt, a ieșit la suprafață, s-a creat o mică limbă de pământ. Cu timpul s-a erodat o parte din craterul respectiv și apa mării a reușit să intre înăuntru. S-a format o mică lagună. La ora actuală este o rezervație naturală, se ajunge doar cu feriu și are niște reguli destul de stricte, și anume sunt permise maxim 400 de persoane per zi în acel islet și maxim 200 de persoane în același timp. Asta pentru a proteja fauna și flora locală. Dar o să le vedem un pic mai târziu.
În total vreo 4 ore am stat pe insulă. Am venit la ora 10 cu prima barcă și este aproape 2. După mai sunt 5 minute până la ora 2. Și așteptăm barca să ia să ne ducă înapoi pe... Era să zic pe continent, să ne ducă înapoi pe insula cea mare. Cam asta cu isletul, foarte fain. 13 euro de persoană prețul biletului. Nu e foarte mult. 10 euro din cei 13 sunt pentru conservarea locului, iar 3 euro probabil e combustibilul pentru barcă și un profit, salariile oamenilor și așa mai departe. Nu e deloc mult și în schimb e foarte greu să faci jos de bilete. Aici am luat biletele cu vreo 2 săptămâni înainte online ca să putem să ajungem. Iar pentru cei care nu-și cumpără și trebuie să stea la coadă, nașpa, nasol, sincer. Nu, n-aș fi vrut să trec prin aia, să stau și cred că vreo 2 ore la coadă și nici măcar nu știi 100% dacă reușești sau nu să ajungi. Pentru că odată ce s-au vândut cele 400 de bilete pe zi, au tras copertina și aia. Bun, așteptăm să vină barca și vedem ce mai facem astăzi.